Bună ziua! Rețeta pe care vreau să vă prezint astăzi este o rețetă de vafe din fulgi de ovăz cu cremă de nuci. O rețetă fără zahăr. Este o rețetă proprie, delicioasă zic eu și sănătoasă în același timp, deoarece fulgii de ovăz, după cum bine știți, sunt foarte bogați din punct de vedere nutritiv și sănătoși. Pentru vafe eu am folosit 750 de ml de lapte vegetal, 2 căni de fulgi de ovăz, 70 de grame fulgi de cocos, 70 de ml ulei vegetal, un praf de sare și arome după gust. Pentru cremă, 2 banane coapte, 100 de grame de stafide, 100 de grame miez de nucă măcinat, 250 de ml de lapte de cocos, 40 de grame pudră de roșcove sau cacao, un praf de sare și la fel arome după gust și zeamă de lămâie. Pentru început am pus laptele de cocos, 750 de ml, într-un blender. Eu am folosit lapte de cocos pentru că este mai gras, mai consistent, mai cremos. Am adăugat 2 căni de fulgi de ovăz, 2 căni din acelea standard, căni de 250 de grame, dar cu ovăz ele cântăresc împreună aproximativ 300 de grame. Am adăugat și fulgi de cocos, 70 de grame, un praf de sare, și 70 de ml de ulei vegetal. Eu am pus de măsline extra virgin, dar puteți să puneți de cocos sau un alt ulei vegetal. De preferat ar fi să fie nerafinat, pentru că este mai sănătos. Am blendat aceste ingrediente câteva secunde. Apoi compoziția rezultată am pus-o într-un bol și am lăsat-o deoparte pentru o oră, timp în care m-am ocupat de cremă. Cele 2 banane de mărime medie le-am decojit și le-am rupt în bucăți mai mici, le-am pus într-un bol, apoi le-am pasat cu ajutorul acestui dispozitiv de pasat cartofi fierți, dar putem să le blendăm sau să le mărunțim cu o furculiță. Am adăugat peste ele zeamă de lămâie de la jumătate de bucată, pentru ca aceste banane să nu oxideze și totodată să le dau și un gust mai acrișor, deoarece ele sunt dulci, așa cum bine știm. Am pus aceste banane într-o tigaie antiaderentă pe foc mediu și am gătit aceste banane pentru aproximativ 5 minute, timp în care am mestecat ca ele să nu se prindă de tigaie. Când bananele au ajuns să arate așa, am oprit focul și am transferat aceste banane într-un bol, într-o farfurie, ca ele să se răcească. Am pus 250 de ml de lapte vegetal, tot de cocos, o cană de lapte. Am pus în blender. Am adăugat și 100 de grame de stafide. Puteți să puneți și cremă de cocos dacă doriți, pentru că această cremă va ieși mai cremoasă dacă veți pune cremă de cocos dacă aveți. Am pus pudră de roșcove sau puteți pune cacao, 40 de grame, aproximativ 2-3 linguri de cacao. Și am blendat puțin. Apoi am adăugat bananele care între timp s-au răcit. Am adăugat și nuca măcinată, 100 de grame de nucă măcinată, miezul de nucă măcinat. Puteți pune alune sau migdale sau altfel de nuci, dacă nu aveți miez de nucă. Am blendat bine, am mai amestecat în blender ca să ajut blenderul. Am pus și un praf de sare și am adăugat puțină coajă de lămâie, dar puteți adăuga oricare alte arome vă plac, vanilie, coajă de portocală, dar important e ca esența aroma pe care o puneți să fie naturală.
Dacă doriți, puteți să adăugați chiar și să mai adăugați puțină zeamă de lămâie, dacă asta după gustul fiecăruia. Așa arată crema de consistența aceasta. Dacă doriți să o folosiți la alte prăjituri, la frigider ea se mai întărește. Am pus aparatul de vafe la încălzit. Eu îl folosesc de obicei la treapta 3, deci la o temperatură medie. Aparatul meu are 5 trepte, eu îl folosesc la treapta 3. L-am încălzit, l-am uns cu foarte puțin ulei. Aparatul este cu plăcile acestea antiaderente, dar pentru că vafele sunt din ovăz și ovăzul este mai lipicios, este bine să ungem preventiv, măcar la primele bucăți, dar cu foarte puțin ulei. Eu am folosit ulei de măsline extra virgin. De obicei eu pun un polonic din această compoziție. Dacă pun un polonic, am exact se umple această formă de vafă întreagă. Eu am obținut 11 bucăți din acestea. Ce vreau să spun e că atunci când le scoatem din aparat, aceste vafe sunt crocante, sunt mai rigide, dar pe măsură ce se răcesc, ele devin așa, elastice, la fel ca clătitele. Dacă doriți ca aceste vafe să fie mai aerate, puteți să adăugați în compoziție o linguriță de bicarbonat de sodiu stins cu zeamă de lămâie sau praf de copt, dar aceasta este opțional. Eu am uns cu cremă, am câte două din aceste vafe, apoi le-am tăiat așa în bucăți mai mici, le-am pus pe un platou și le-am pudrat cu pudră de stevia, le-am decorat cu fructe uscate și le-am servit. Pot să spun că sunt foarte delicioase. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă. La revedere! O zi bună!